cunoscut. Ceva ce n-ați mai auzit pe o doină în În doi, că unul a ieșit. lumea crede că mi-e bine, că arde inima-n mine. Au, dar nimeni nu poate ști. Au, cât e de greu a iubi, cu dor pe lumea trăi. Că-am iubit și nu mi-e bine. Nu mai știu. Nu mai știu a doua. N-ați mai auzit așa ceva? Partea a doua. Urmează.